și în ceea ce mă privește, este vorba despre un joc plăcut. Experimentez fericirea începuturilor, când descoper totul la partener. Corpul, mirosul, mângâierile, conversația, chipul lui când se trezește, gusturile, grijile, stângăcile, amintirile, umorul. Deschid o carte care promite. Fiecare element pare nou, chiar și primele obișnuințe. Povestea noastră rămâne cea mai tare, Frumusețea primei iubiri vine din faptul că nu este bântuită de propriul sfârșit. Te crezi într-un prezent etern și ignori epuizarea, după care cadavrul primei iubiri le infectează pe următoarele.